Aici aveți un screener pentru acțiuni. Em, Aici aveți top câștigători de top pe astăzi, top pierzători, cele mai active, companii subevaluate și tech growth. De exemplu, nu știu, aici avem de exemplu Broadcom care a pierdut astăzi 12,59% și dacă dăm pe TradingView este fix 12,59%. Aici aveți câțiva parametri de la companie care sunt subevaluate de market cap-ul PR-ul. De exemplu, dacă vreți Morgan Stanley, vă duce direct aici pe analiza fundamentală și dacă vreți puteți să faceți direct analiza tehnică sau fundamentală, alegeți de aici, sau analiza completă a companiei, atât tehnică cât și fundamentală. Sau dacă vreți să o adăugați în portofoliu, o adăugați în portofoliu.